Salutare, salutare de aici din Alba Iulia. Am astăzi aici un tester pentru radiocomunicații Rohde & Schwarz CMT42, similar cu modelul CMT52, care e mai des întâlnit. Și eu personal am avut o dificultate în a modifica frecvența generatorului altfel decât așa din hert în hert, unde e foarte complicat să te duci mult cu frecvența, deși butonul ăsta e grozav, dar e complicat să-l învârți atâta vreme. De exemplu, dacă am vrea să ajungem la, nu știu, un VHF la 150 de MHz, ar trebui să învârți de asta 2 vieți jumate. Nu merge la acest model cu set apăsat lung și să apară un cursor sub frecvență, să poți muta sub fiecare digit. În schimb, după lungi săpături prin manualul de utilizare în limba engleză, am reușit să-l găsesc cumva în limba engleză. Am ajuns la o variantă bună, zic eu, în sensul în care putem tasta de aici, de pe tastatura numerică, putem tasta frecvența, hai să zicem 155.555, îi dăm un MHz, după care un count F și o mută imediat. Cred că e o variantă foarte simplă asta. Sper să vă fie de ajutor. Eu am căutat vreo 2 zile cu tot, cu butonat, cu manual, cu toate alea și de asta fac filmulețul ăsta în speranța că o să ajut pe cineva. Să aveți o zi minunată!